Salutăm și bine m-am regăsit la un episod astăzi. Vom merge până la magazin ca să luăm câte ceva. Hai să și repede. S-ar putea ca să pun pauză până ieșim. Și am ajuns aici în drum. Acum vom merge repede până la magazin. Mă scuzați că n-am mai pasat de mult timp, dar am avut o problemă cu bicicleta. Wow! Ram. O lovesc. Bicicleta aceasta o am temporară până îmi iau alta, dar până atunci voi avea chestia asta care abia zici că merge. Cum o să le cu bicicleta asta? Nu știu. Foc. O să dureze o veșnicie până să ajung la magazin cu... Pun pauză până ajungem. Gata, am ajuns. Haide, nu! Aștept acum. Așa și cam atât a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Pa, pa!